Doamnelor, domnilor, bună seara și bine v-am regăsit. Vorbe înțelepte spun că meseria este brățară de aur și că munca înnobilează pe om. Astăzi vom vorbi mai puțin despre meserii, pentru că această temă o vom aborda într-o emisiune ulterioară, întrucât astăzi nu mai putem vorbi despre meseriile tradiționale românești, din păcate nu mai sunt specialiști, însă vom vorbi mai mult, chiar pe îndelete, despre munca propriu-zisă, despre cei care au atribuții prevăzute de lege pentru a verifica felul cum se desfășoară actul de muncă și cum este protejat angajatul de către angajator. Stăm de vorbă cu directorul interimar, spun bine, al Inspectoratului Teritorial de Muncă, Constanța Maria Mbecheanu. Am zis bine interimar? Sunt inspector șef, am atribuții de control, inspector șef a ieșit la pensie. O să se rezolve și problema asta, în sensul că se va da un concurs. Dar sunteți practic cel care conduce acum instituția categoric, Inspectoratului Teritorial de Muncă. Prima întrebare pe care aș dori să vă adresez, întrucât mulți dintre cei care ne privesc acum și cei care au avut de-a face cu o instituție de control se sperie la gândul unui control. Dom'le, a venit controlul, automat nu mă simt bine, nu mă simt foarte bine. Este ITM o sperietoare? Este o instituție de control a statului o sperietoare? În principiu, ITM-ul este o instituție de control, asta este cert. Nu este o sperietoare și vreau să schimb lucrul ăsta. Chiar stau de vorbă cu colegii mei, sunt oameni normali, oameni serioși, oameni care în momentul când se duc în control trebuie să realizeze anumite lucruri din tematicile de control, din lege, mai bine zis. Vreau să vă spun că avem două activități pe care le coordonăm. Una este securitatea, sănătatea, muncă și vorbim de accidente de muncă. Și a doua, pe codul muncii, pe legea 53 pe 2003, vorbim de relații de muncă, timp de muncă, contracte de muncă și așa mai departe, lucru care derivă din acest lucru. Oamenii care vin la noi, care ni se adresează, sunt oameni care, vă dați seama, și dintr-un punct de vedere și din altul, au probleme. Sunt oameni care solicită niște drepturi, suntem obligați să respectăm legea, să verificăm dacă angajatorii respectă prevederile legale, astfel încât oamenii ăștia să fie protejați din ambele puncte de vedere. Ăsta este rolul nostru. Vreau să vă spun că militez pentru ca inspectorul de muncă să nu fie o sperietoare. Și nici nu trebuie să fie, zic eu că nu este, și eu încerc de fiecare dată să stau de vorbă cu colegii mei să le explic că, în primul rând, e vorba de îndrumare. Trebuie să stăm de vorbă cu angajatori. Nu sunt angajatorii criminalii de război pe care trebuie să-i punem la perete. Dimpotrivă. Categoric, ei sunt cei care asigură slujbe oamenilor. Și oamenii trebuie să înțeleagă și unii și alții că un angajator care este aplecat, pe care îl interesează soarta subalternilor lui, este un om care poate să creeze și plus valoare, dar și stabilitate pentru cei de sub el. Rolul nostru, încă o dată, este de a-i convinge și pe unii și pe alții să respecte legea. Pentru că nu de multe ori sunt și salariații cei care nu respectă legea din nefericire, dar și angajatorii sunt cei care contribuie, să spunem, la lucrul ăsta. Cât este prevenție și îndrumare din activitatea dumneavoastră? Vedeți, le spun și colegilor mei următorul lucru. Inspectorul de muncă este cel care are, și eu îi sprijin să facă lucrul ăsta, posibilitatea, are dreptul conferit de lege, la momentul controlului să stabilească, să aprecieze ceea ce se întâmplă acolo. Legea prevede în mod clar niște sancțiuni contravenționale, minim, maxim, și atunci el poate să facă o apreciere vis-a-vis de fapta respectivă. Ordonanța 2 pe 2001 spune că și în situația în care actul normativ nu prevede sancțiunea cu avertisment, inspectorul poate să o aplice pentru că el este organul constatator, dar încă o dată subliniez, las la latitudinea inspectorului de muncă să-și asume răspunderea, să aprecieze natura faptei, impactul, gravitatea socială și să aplice sancțiunea pe care el o consideră. Dacă este de gravitate redusă, avertizează, sancționează cu avertisment, dispune măsuri și dacă sunt puse în practică, categoric că vorbim de un lucru care este bun. Inclusiv campaniile pe care le desfășurăm, vreau să vă spun că am început să le facem, să le popularizăm prin intermediul presei.
Nu, ca să, eu știu, am fost acuzați, domne, le spuneți și o să-i găsiți pe aia în regulă. Dumnezeule mare, chiar mă rog să fie oamenii în regulă, pentru că dacă, eu știu, mergem în brutării, în construcții și nu găsim probleme, se cheamă că scopul ne-am făcut treaba. Ne-am făcut treaba. Adică nu trebuie neapărat să te duci să omori, să curgă sânge și roaie ca să, eu știu, îți rezolvi problema respectivă. Pe de altă parte, și cei care ni se adresează trebuie să înțeleagă un lucru. Inspectorul de muncă nu poate să facă altceva decât ceea ce îi permite legea. Sunt oameni care fac sesizări, fac petiții și ne acuză, dom'le, nu mi-ai răspuns așa cum vroiam eu, nu l-ai amendat, nu i-ai făcut, nu l-ai omorât. Trebuie să înțeleagă lumea că inspectorul de muncă este o persoană care se duce și constată, în limitele prevăzute de lege, niște fapte. În situația în care dovezile puse la dispoziție de către angajator sunt contrare celor sesizate și clar sunt asumate de o persoană cu răspundere în firmă, răspunsul ar putea să fie altul nu decât se probează, da. Vă veți duce în instanță pentru că acolo se pot face, eu știu, proba cu marturi sau pot fi depuse alte probe. Vă dau un exemplu, a venit un cetățean care ne-a acuzat că nu sancționăm munca la gri pentru că el la petiție a atașat niște hârtii pe care scria numele lui și în care spunea, domnule, erau banii suplimentari pe care mi-i dădea angajator. Adică niciodată un inspector de muncă nu poate să fie nici criminalist, nici procuror, nici judecător, nici nimic. Trebuie să înțeleagă lumea lucrurile astea. Dar poate sesiza organul de anchetă penală în cazul în care vede ceva. Categoric că da. Adică ar putea să fie niște dovezi, da. Să procure niște informații legate de marturi care să confirme lucrurile respective și în instanță se pot lua măsurile, să spunem, corespunzătoare. Au fost cazuri de sesizare la altor organe de anchetă penală în activitatea dumneavoastră? Deci, de control, nu de inspecție în ceea ce privește securitatea muncii. Vreau să vă spun că anul trecut au fost 1115 sesizări de la persoane fizice și cred că vreo 700-800 de adrese de la poliție, parchet, alte instituții prin care ni se solicitau niște informații vis-a-vis de persoana X, dacă era sau nu încadrată în muncă, cu contract de muncă, dacă la adresa nu știu care se efectuează activități, dacă persoanele depistate de poliție la un moment dat, în sfârșit, aveau contracte de muncă, respectau legislația de securitate, sănătate, muncă și așa mai departe. Ce ar trebui să știe un angajator atunci când se întâlnește cu un potențial angajat? Astfel încât în momentul în care un inspector de la ITM calcă pragul, să fie în regulă cu absolut toate documentele respective. Vreau să vă spun că dacă vorbim de neconformități pe care noi le-am depistat ca să ajung la răspunsul dumneavoastră, neîncheiarea în formă scrisă a contractelor individuale de muncă, contractele nu au fost înregistrate, transmise Registrul General de Evidență a Salariaților anterior începerii activității, lipsa evidenței orilor lucrate de către salariați, nerespectarea cu mai mult de 30 de zile a datei de plată a drepturilor salariale. Deci astea sunt niște linii roșii, ca să spun așa, vis-a-vis de legea 53, care ar trebui să fie respectate de către angajator în momentul când se întâlnește cu un angajat. Deci trebuie obligatoriu, în primul rând, să încheie un contract individual de muncă. Exact. Contractul individual de muncă este un angajament între cele două părți. Își asumă responsabilități, drepturi, se obligă să îi asigure angajatorul, sumă de bani, ore și important așa mai departe. Important este nu numai ca angajatorul să-i prezinte angajatului contractul individual de muncă, ci și angajatul să-l citească. Categoric că da. Cap-coadă, frază cu frază, că după aia se trezește că semnează ceva și spun, dar eu ce, că nu, păi ai semnat. Corect. Nu de puține ori sunt petiții în care angajatul spune, am făcut un contract de muncă pentru o anumită sumă, dar noi ne-am înțeles să bla bla, nu știu ce. Adică și atunci în momentul când ne ducem la în alimentație publică și în construcții sunt astea. Mă rog, în fine. Și da. În alte domenii, dar transporturi și așa mai departe. Și omul îți arată statul, domnule, eu am plătit cât am scris în contract, categoric că răspunsul va fi unul care nu îl va mulțumi pe cel care a făcut petiția. Deci foarte important, contractul de muncă să fie citit, să fie asumat de ambele părți. Se încheie în formă scrisă, nu se începe activitatea decât a doua zi după ce a fost introdus în revisal, Registrul Electronic de Evidență al Salariaților, în condițiile specificate în contractul de muncă. Da? Astea sunt lucrurile. Pe partea de securitate, sănătate, muncă, este obligatorie instruirea lucrătorilor. Acordarea se face instruirea aceasta? Se face. Depinde acum de
firme. Nu pot să spun că se face peste tot. Sunt firme serioase unde lucrurile acestea sunt obligatorii și se fac așa cum scrie la carte. Pentru că s-a dovedit faptul că un om, dacă știe ce trebuie să facă, există un risc mult mai mic de a se, expune la risc de a se accidenta. Pe de altă parte, și angajatorul, în momentul când face dovada faptului că a instruit, și vorbind de o instruire corespunzătoare, nu ar putea să îi se reproșeze, din punct de vedere legal, faptul că, să spunem, nu a luat niște măsuri. Și atunci, toate lucrurile astea puse cap la cap, da, și știute de angajator și făcute, îl vor face să aibă o... Să nu-i fie teamă de cei care vin în control. Categoric că ar putea ca anumite aspecte să nu fie, cum să vă spun eu, exact ca în litera legii. Dar ele se pot corecta în timp. Și ăsta este rolul nostru. În momentul când vezi pe cineva că a ajuns la un anumit nivel, niciun inspector de muncă nu-l va omorâ ca să-l aducă undeva la minus. Sau voiam să vă întreb, dacă nu e chiar în, ca în litera legii, dar e acolo, e în zonă și nu poate fi bănuit angajatorul de o intenție, de reintenție în întocmirea documentelor respective. Îi caută cineva? Nu, nu, este exclus. Îl amendeze? Se tot vorbește. Da. Că, bun, eu dacă vreau îți găsesc. Așa că, știi ce? Tu... Trebuie să asculți ce spun eu, că oricum ești în culpă. Dar nu sunt în culpă, că eu n-am greșit cu nimic în... Grav. Și nu, n-am greșit cu nimic pe tematica de control pe care ai venit la mine să o verifici. Tu dacă vrei să extinzi controlul, că vrei să mă găsești pe mine cu altceva, asta deja intrăm într-o altă discuție. Știți ce se întâmplă? De exemplu, din punct de vedere al securității, sănătății, muncă, un inspector se duce cu o tematică de control, dar... El poate să facă și este obligat să facă și alte constatări. Absolut. Închipuiți-vă că se duce acolo să verifice anumite aspecte și la un moment dat găsește o macară care e normal să-și pună întrebarea. Este în regulă? Nu este în regulă? E părăsită? E funcțională? Aici și așa este... mai departe. Da, acum de acord, nimeni, vă spun că nu se duce și să apucă acum doar de, eu știu... Să facă rău. Să facă rău. Nu există așa ceva. Bun. Pe de altă parte, lumea trebuie să înțeleagă următorul lucru. Și inspectorul de muncă, dacă comite un abuz, așa, Dumnezeule mare, îi rog să vină la inspectorat, așa, să facă adrese, să probeze și așa mai departe. Mai vin oameni care spun, domne, X a făcut. Te rog frumos, ia o hârtie, scrie, dovezi și vom lua măsuri disciplinare care pot să ducă până la, eu știu, scoaterea din sistem. De multe ori omul, nu mai fac. Asta vreau să întreb, scrie omul până, și asumă până la capăt de nu și asumă, din păcate. Deci, dacă oamenii nu și asumă, nu putem să luăm măsuri. Noi avem niște măsuri luate. Se duc câte doi în inspecție, tocmai în ideea în sfârșit, să rotesc echipele de control. În momentul când am un semnal că, nu știu ce, a fost o situație tensionată, i-am rugat, vă retrageți frumos de acolo, o analizăm situația. Dacă e cazul să mergem cu jandarmi, cu poliție, cu alte echipe, putem să mergem. Adică încercăm să aplanăm niște situații conflictuale care ar putea să degenereze și să arunce o lumină proastă asupra colegilor care fac inspecție. Bănuiesc că atunci când există mai multe sesizări verbale, neprobate în scris, referitoare la un inspector, deci mai multe, vă pune semne de întrebare cu privire la el și chiar dacă într-adevăr nu sunt scrise și nimeni nu își asumă, știți cum e, nu există fum fără foc. Nu neapărat că îl sancționați, dar poate că îi spuneți, categoric, fiști tu mai atent că, uite... Vedeți dumneavoastră, noi discutăm toate lucrurile astea. Asta e foarte important să se știe. Nu neapărat bârfele, dar semnalele care vin. Pentru că oamenii trebuie să le înțeleagă și să nu procedeze. Eu oricum le-am spus că toleranța este zero pentru inspector dacă fac astfel de chestii. Perfect. Și nu se discută. Punct. Cine face, o trage și am încheiat discuția. Să supune legii. Să supune legii. E foarte important de știut că, așa cum am început emisiunea, în interiorul oricărui organ de control lucrează oameni. Ei sunt oameni. ITM, OPC, ANAF, antifraudă. Iar atunci când oamenii vin în control la alți oameni până la urmă, nu trebuie să uităm în primul rând că suntem oameni. De aici plecăm. Nu ne facem rău dacă
primul rând, ar trebui să domine binele din punctul meu de vedere și nu cauți nod în papură dacă n-ai de ce să faci acest lucru și nici nu este indicat. Pentru că, așa cum spuneați mai devreme, angajatorul e cel care astăzi reprezintă motorul economiei. Corect. Dacă el își închide mâine firma pentru că IT-meu a venit și l-a tocat la rând din varii motive, subiective, nu obiective, pierdem cu toții, pierde economia. Vorbim și de familii care rămân fără slujbă, vorbim de o gaură în bugetul local, național și așa mai departe. Câți angajați sunt în cadrul IT-meu? Vreau să vă spun că la momentul ăsta sunt 11 la control securitate, sănătate, muncă, sunt 21 la control relații de muncă și 6 la muncă nedeclarată. N-au cum să fac 27 și cu 11 fac 38, puțin. Mai avem și foarte puțin, puțin, da. La un număr de, chiar îmi notasem aici, da. 27.000 de firme care sunt active. 27.000 de firme active, un număr de 208.938 de contracte individual de muncă active. Adică vreau să vă spun că în condițiile astea facem eforturi. Vreau să nu să mă laud, eu îi apreciez pe oamenii mei, fac o muncă titanică. Spre exemplu, colegii de la muncă nedeclarată, anul trecut au făcut 915 controle. Munca la negru este aceasta? Avem un compartiment care se ocupă cu munca la negru. Adică controlele lor sunt mai multe decât ale celorlalți care verifică și aspecte legate de timpul de muncă, ore suplimentare, eu știu, bani pe care nu i-au primit, salarii și așa mai departe. Ei verifică țintit doar dacă aspectele de muncă fără forme legale sunt reale sau nu sunt reale și încheie contracte. Au intervievat un număr de 1866 de persoane care se aflau la lucru. Asta înseamnă să stai de vorbă, să întrebi ce salariu au, să scrii dacă lucrează, dacă nu lucrează, da. Să scrie. Da. Unii știu să scrie, unii au alții să ferez, nu vă spun fug și așa mai departe. Da. Au găsit 58 de persoane în situația de muncă nedeclarată, 2 angajatori care nu respectau regimul de muncă al minorilor au fost sesizate organele de urmări penale pentru că munca minorilor este infracțiune. Ați avut situații de control la angajator XYZ, nu contează numele, care să se lase cu strigături: ieșiți bă afară, că nu intrați mai aici la mine, că să știți că să chemați poliția, că până la urmă nu ai ce să faci? Nu mi-aduc aminte de astfel de situații tensionate. Le-am spus și colegilor mei, dragii mei. În momentul când sunt astfel de lucruri, eu mai auzeam așa, ne retragem, nu mai... Am încercat să schimb mentalitatea asta. Nu, le-am spus, bă, oameni buni. Nu, dar n-au ei nicio vină, oamenii care vin în control. Știți ce se întâmplă? Exact ce spuneați dumneavoastră. Vorba, dacă este o vorbă bună, aduce bine. O vorbă rea ar putea să rănească omul. Și le-am spus tuturor, măi, oameni buni, voi, noi, când mergem în control, deci, în mod categoric, nu suntem iubiți. Pentru că toată lumea, când aude de control, se luptă pe pereți și se gândește, nenorociții, i-a trimis să facă, să dreagă și mai nu știu ce Dumnezeu. Trebuie să te duci... Bună ziua! Vă știu că sunteți un om credincios, că vă duceți la biserică, vă duceți cu credință și cu umilință să spuneți o rugăciune. E ceva de genul ăsta, le-am spus colegilor mei. Mă, vă duceți cu devotament, că până la urmă pe voi vă plătește statul și ați vrut să fiți inspector de muncă. Cu modestie vă duceți acolo. Cu bună ziua! Nu sunteți nici mai sus, mai mari, tot mâncăm aceleași mâncăruri ca și probabil ceilalți. Și mai mult decât le-am spus, să aveți conștiința la voi în permanență. Astfel încât în momentul când te duci să vezi, nu neapărat că ăla se confruntă cu niște greutăți și să încerci tu să-l ajuți, că până la urmă ormei nu poți. Sunt niște linii roșii pe care trebuie să înțeleagă toată lumea că nu se pot trece. Deci dacă îl găsești cu minor la muncă, cu muncă fără forme legale, deci contracte neîncheiate și așa mai departe. Și cu plata salariilor. Și nefăcută după 30 de zile. După 60 de zile. Da, nu e regulă. Adică până la urmă... Aici, într-adevăr, nu prea ai cum să fii îngăduitor. Și să dai un avertisment. Nu merge aici, într-adevăr. Exact. Dacă, nu merge. Exact. După te duci într-un control de fond și constați că, să zicem... Deci, mă iertați, ca să ne înțelegem. Salariul, dacă este dat mai târziu de 30 de zile... E sancțiune contravențională. Munca cu minori și, infracțiune. Și munca la negru, cel puțin aceste trei sunt intolerabile. Da. Aici este toleranță zero, nu se discută, chiar dacă vorbim frumos, în documente nu mai discutăm. Nu poate să existe o discuție când îl găsești cu om care lucrează și constați că el nu are contract. Sau vine repede și îți arată un contract și în revisal nu este băgat că există această formulă în lege.
pentru că altfel toți păi da, face contactele pe genunchi, repede la data vine acum, ți-o arată și nu știu ce. Și atunci legiuitorul a găsit și de cuvință să închidă cercul. Mai e ceva cu toleranță zero ca să știe cei care ne privesc? Nu, astea sunt lucrurile cele mai importante de care trebuie să... După aceea mai vorbim că niște ore suplimentare nu au fost acordate cum trebuie, nu au fost identificate, că în condică nu e trecută, să spunem, când a început și când a terminat, pot fi reglate. De asemenea, mai este un lucru care este important, cei care lucrează pe durată cu contract, cu fracție de normă. Fracția asta de normă trebuie să fie foarte clar înscrisă în contractul de muncă, de la ora 8 la 10, de la ora 8 la 14, dacă lucrează 4 ore. Și în momentul când îl găsești pe respectivul după ora 14, se cheamă că are același statut ca cel care lucrează fără forme legale de angajare. Pentru că trebuie să descurajăm această practică prin care oamenii, eu știu, au contracte, ați văzut statul a încercat să... Și dacă spune, n-am putut să vin de la 8 la 14, să m-am înțeles cu angajatorul, am venit de la 15 la... Nu merge. Nu merge? Nu. Deci el trebuie să-și respecte contractul pe care îl are și fracția, așa cum au stabilit-o ei de comun acord. Dar dacă angajatorul nu are nimic de obiectat, spune, domne, n-a putut să vin, n-a venit acum. Vedeți, deja îți apar niște semne de întrebare. Sigur, aici adică sunt te discuții. Gândești, bă, da, dacă nu este așa, da, dacă încearcă ei să facă, dacă e muncă la gri. Pentru că și ăsta este un aspect pe care, cum să vă spun, trebuie să-l... Ce este munca la gri? Deci în momentul în care vorbim despre o persoană care își desfășoară activitatea, chiar mi-am notat aici undeva ca să citesc din lege, reprezintă acordarea unui salariu net mai mare decât cel constituit și evidențiat în statele de plată a salariilor și în declarația lunară privind obligațiile de plată a contribuțiilor sociale, impozitului pe venit, evidența nominală a persoanelor asigurate transmisă autorităților fiscale. Deci e un contract de muncă pe X lei și eu iau X plus 5. 5. Aia 5 sunt neimpozabil, sunt la negru cum ar fi. Exact. Da? Vedeți, dumneavoastră, poate o să întrebați câți ați găsit muncit. Câți ați găsit? Decât doi angajatori. E foarte greu de probat acest lucru. Poate că lumea zice, măi, e plină de așa ceva și se fac și se drept. E foarte posibil. Greu să probezi. Te duci și îl întrebi pe un salariat, ce leafă ei? Și el spune X lei. Acum când te duci să verifici dacă nu sunt X, că omul nu știe, că s-a mai mărit cu 3 lei, că mai are niște ore suplimentare, nu poți să iei de bună declarația pe care mulți din nu știu ce leafă iau. Cum să nu știe ce leafă iau un contract, nu? Nu știu, probabil. Nu știu. Ce scrie acolo? Că cât ai luat în mână luna trecută? Da, că noi vorbim de o variație, să zicem înțeles. Așa. Da, da, da. Și atunci oamenii nu știu că dacă au fost în concediu, dacă nu știu ce. Dacă de regulă e minim pe economie. Da? În principiu, poate că da. Și atunci, numai acea declarație a omului nu poate în instanță să stea în picioare și să-l ajute pe inspectorul de muncă, să-l sancționeze pe, eu știu, angajator, pentru așa zis a munca la gri. Și atunci vorbim cu antifraud, cu ANAF-ul, care fac verificări să vadă în ce măsură să probează sigur, lucrurile nu e, astea. Nu-i treaba dumneavoastră, dar ajungem și la muncă la negru și la muncă la gri din cauza impozitelor foarte mari pe care le plătește angajatorul. Că, știu, nu-i treaba dumneavoastră, e o întrebare așa, generală. Doi angajatori am găsit anul trecut care... dintr-un avânt muncitoresc, plăteau pe card sumele respective și ANAF a putut să îi depisteze și să le probeze fapta. Pentru că fără a proba fapta, nu ar putea cineva să spună că este abuzivă acțiunea inspectorilor de muncă. Da, repet, înclin să cred că aici este o problemă de legislație. Statul ar trebui să mai lase un pic angajatorul să respire și să îl ajute cumva să dea bani mai mulți pe contractul individual de muncă a angajatului. Nu trebuie să spuneți noastră nimic, am spus eu la acest noi suntem cei care capitol. Respectăm cei care... ceea ce spune statul și vedem dacă angajatorul se încadrează. Pe de altă parte, sigur, nici nu veți găsi oameni foarte mulți care să fie angajați la gri decât atunci când angajatorul nu își respectă angajamentul cel verbal, că cel scris este întotdeauna respectat. Și nu-i de acei 5 lei care sunt mai peste cifra X și el vine și se plânge. Păi da, da, e complicat să te plângești pe vorbe. Ci de e foarte important că atunci când semnezi un contract individual de muncă să te uiți bine la cifră și să te asiguri că cifra pe care o primești în mână este aproape sau identică, evident, cu cea care este în contract. Așa este normal să fie. Și asta îi sfătuiesc pe toți, să-și negocieze contractul.
să nu accepte o muncă plătită sub, să zicem, tipul de activitate pe care o desfășoară. Pentru că dacă vor face lucrul ăsta, nu va mai exista nici muncă la gri, nici fără forme legale și nici... Dar, din păcate, sunt foarte dese situațiile în care se complac atât angajatorii cât și angajații. Am avut situații în care angajatul îi explica angajatorului că ar putea să facă o chestie și explica ce beneficii ar putea să aibă și așa mai departe. Poate cu, inclusiv prin intermediul dumneavoastră, prin intermediul presei, păi, încercăm să-i conștientizăm pe toți oamenii că flagelul ăsta nu se poate stopa decât dacă toată lumea va avea același mod de a vedea lucrurile. Și dacă statul, m-am spus eu un pic mai îngăduitor cu angajatorul și cu angajatul. Sunteți în domeniu de câți ani? Păi, cred că fac 28 de ani. Mulți înainte, vă mulțumesc. De-a lungul timpului ați văzut multe, cu siguranță. Categorică, da. Dacă privim la munca la gri și la munca la negru, cum puteți evalua, hai să spunem, evoluția celor două fenomene, nu știu, în ultimii ani, 3, 4, 5, grosomodo, la ce ați putut vedea și constata dumneavoastră că, evident, le-ați văzut pe toate? E o creștere a fenomenului sau este o diminuare a fenomenului? Nu pot să vă spun nici că e o creștere, nici o diminuare. Am avut ani atipici, 2019-2020. 2020, da, a fost complicat rău de tot. Complicat, categoric. Da. Vreau să vă spun că am încercat și încercăm toate variantele posibile. Adică facem controle în, zicem noi, domeniile susceptibile utilizării frecvente a muncii fără forme legale. Construcții, prelucrarea, conservarea cărnii, am făcut anul trecut, produse de brutărie, făinoase, lactate, comerț cu ridicata, cu amănuntul pază, comerț cu carburanți, colectare, reciclare, deșeuri nepericuloase, întreținere, reparare, autovehicule, prestări servicii. Deci, unde avem un semnal că s-ar putea întâmpla ceva, mergem și facem controle să-i descurajăm. Arma noastră este controlul. Al doilea aspect e presa pe care o utilizăm astfel încât să, eu știu, prin popularizarea activității noastre, să îi convingem pe oameni și să, eu știu, generăm un efect educațional asupra angajatorilor, dar și al angajaților. Da, da, da. Da? În ceea ce înseamnă probleme de legislație a muncii, pentru că dacă și ei le cunosc, ar putea să, eu știu, să vă opresc puțin. Cunoaște angajatorul legea? Vedeți, dumneavoastră, și angajatul? M-aș feri să fac un răspuns unii da. Nu vă spun că sunt cei mai mulți cunosc legea? Eu cred că da. Bun. Cel puțin lucrurile de bază. Toți trebuie să aibă un departament de resurse umane și un specialist care să știe ce are de făcut acolo. Au apărut persoane care s-au specializat, care vin în ajutorul angajatorilor, care le oferă informații și e bine. Începând din decembrie 2022, a intrat în vigoare legea 367, care vorbește despre faptul că inclusiv unitățile care au cel puțin 10 lucrători angajați să își facă contracte colective de muncă. Și spune că inițiativa negocierii colective aparține oricăruia dintre partenerii sociali. E un lucru bun. Deja vorbim despre contracte colective de muncă, posibilitatea afilierii celor 10 salariați la sindicate, care ar putea să-i ajute. Deci lucrurile sunt și mai bune. Dacă era obligatoriu, peste 20, peste 21, acum vorbim despre de la 10 în sus, care vor trebui să-și facă contracte colective și iarăși este un lucru bun. Deci se fac pași pe care încercăm să... Se presupune că eu sunt un angajator care nu cunosc legea, am niște întrebări și nu găsesc pe nimeni care să poată să-mi răspundă la întrebări dintre specialiștii din domeniu. Pot să vin la dumneavoastră? Dumnezeule, cu drag, oricând. Bună ziua, oricând. Am și eu niște întrebări că nu vreau să greșesc și vă rog frumos să mă îndrumați. Avem adrese, ajung la compartimentul juridic, le stau la dispoziție. Eu, colegul meu, adjunctul pe relații de muncă, nu vorbim de audiențe. Niciodată n-a stat un om să se ducă în audiență marțea de la 14 la... Asta știu și eu, că într-adevăr ușa e deschisă tot timpul. Dumnezeule, deci cine vine, îl ajutăm. Le spun colegilor mei, oamenii care vin la noi nu vin neapărat de plăcere, din curtoazie. Nu vin de bucurie. Nu vin de bucurie. Vin că au probleme. Noi, pensiile și mai știu eu ce, AJPIS-ul, vin pentru că au probleme. Au șomajul.
vin și vor niște soluții, vor niște răspunsuri, niște răspunsuri corecte din partea noastră și atunci le dăm aceste răspunsuri. Acum, depinde și ce întrebări au, că dacă ne întreabă cum am putea să... Să ocolezi legea. evident că nu. Dumnezeu ne mare. Întrebări de explicare a legislației, da, că da, poate nu, da, poate nu da, înțeleg cum e cu 8 ore, cu încă 4 da, ore, cu încă 4 da, ore și așa mai departe. Da. Și cineva trebuie să-i lămurească că uneori legea e făcută de așa natură încât nici măcar cei care o fac nu înțeleg cum trebuie. Vreau să vă spun că noi corespundăm cu Inspecția Muncii. Avem niște bune practici, controle unde am stabilit un anumit mod de lucru. Vreau și am stat de vorbă cu colegii mei și de la Relații de Muncă și PSSM în momentul când avem un punct de vedere și un anumit mod de lucru, încercăm să îl, ca toți colegii, să-l punem în practică. Nu încercăm să vorbim pe 7 limbi. Dacă ne-am asumat că un tip de activitate sau modul de lucru ăsta este corect în limita litera legii, așa îl punem în practică și încercăm să-l respectăm toți ca să avem un mod coerent de lucru și nu unul este controlat de X, vine Y care are o altă poziție vis-a-vis de, să spunem, chestiunea respectivă. Și vă dau un exemplu. Au fost colegi care s-au dus și au constatat că există contracte individuale de muncă, dar la un moment dat, dintr-o eroare materială, tehnică, habar n-am ce fel de eroare, contabilul, omul de la resurse umane, nu le-a introdus să revisar. Dar au trecut 5 luni de zile, 6 luni de zile. Legea și-a spune plătit impozitele, Dumnezeule, și date da, plătite, atunci, oamenii mulțumiți, adică ar fi absurd să-i dai 20.000 de lei pentru fiecare om în parte, pentru că 20.000 de lei da, pentru fiecare om? Da, e o sumă. E o sumă și chiar am rugat pe colegii mei când sunt astfel de situații să le gândim. Pentru că omul ăsta n-a vrut să eludeze legea, n-a încercat să facă. Oamenii sunt evidențiați. E și greșeala celui care trebuia să uite de două ori, să verifice și a doua zi și a treia zi, nu știu, da, se mai întâmplă. Sau să zicem că nu merge netul în ziua respectivă, să blochează. Nu merge azi, dar merge mâine, păi mâine, da, verifici și tu. Adică vine, face o hârtie, restaură în baza de date, anunță că a băgat, că nu a mers, că nu știu da, ce. Da, a fost o eroare, cu siguranță. Da, deci nu, s-a pus nu suntem absurzi, dar să știm, să spunem, aspectele astea. Recent, autoritățile noastre au gândit că e mai bine ca cei care au contracte individuale de muncă pe o fracție, nu pe 8 ore, să intre în categoria celor cu 8 ore, în sensul în care angajatorul va plăti aceleași impozite pentru cei cu 4 ore, ca și cum ar avea 8 ore. A fost o dezbatere extrem de acidă pe această temă la nivel național și în același timp a fost o discuție cu privire la numărul de contracte cu fracție care au dispărut sau care au fost transformate în contracte cu 8 ore, așa cum prevede legea. Cum au stat aici în Constanța lucrurile? S-a resimțit prin închiderea efectivă a contractelor cu 4 ore și sau transformarea în contracte cu 8 ore? Eu am făcut o poză cumva la ce înseamnă sfârșit de an 2021, sfârșit de an 2022, ca eventual să vă pot da un răspuns. Așa. Relativ. Da. Vreau să vă spun că anul trecut, sau acum 2 ani, în 2021, da, erau 31.291 de contracte cu timp parțial, cu fracție. 2 ore, 4 ore, 6 ore? Cât, nu, exact. Deci nu vorbim normă întreagă care înseamnă 8 ore. În general cam 4 ore. 6, nu cele... Da, nu aș putea să fac o apreciere. Am înțeles. Dar 31.000. Anul 2022 au fost 24.696, deci 25.000, deci asta înseamnă vreo 6-7.000 mai puțin față de 2021, care se regăsesc categoric în contractele cu normă întreagă. Dacă în 2021 erau 160.000, acum avem 168.616, vorbesc de salariați cu un singur contract individual de muncă, pentru că sunt mai multe contracte individuale de muncă active. Deci ar putea
răspunsul să fie că aceste persoane care la un moment dat lucreau cu timp parțial s-ar putea să se regăsească în zona aceasta de normă întreagă. Pentru că poate că și măsura luată fiscală de a plăti cuantum întreg la oricât ar fi fracția de normă, i-a determinat să schimbe natura contractului în normă întreagă. Pe de altă parte, foarte interesant de observat, pe lângă faptul că nu s-a pierdut nimic, cel puțin putem interpreta aceste cifre că nu s-a pierdut nimic, rămân active în jur de 25.000 de contracte individuale de muncă cu fracție. Da. Adică angajatorul și-a asumat să plătească impozitele ca la 8 ore pentru cele 4 ore pentru 25.000 de probabil că aceste angajați. Persoane fac munci calificate, deci chiar sunt e nevoie de ele, de bani ăștia. Categoric că da. Acum, vedeți dumneavoastră, sunt două aspecte. Dacă cineva lucrează cu normă întreagă, el nu va plăti când lucrează pe fracție toate impozitele. E vorba decât cei care au un contract de muncă, doar un singur contract pe normă, pe fracție de normă. Da. Da, e până la urmă deci nu, disponibilitatea angajatorului de a alege nu varianta. E o pierdere, din nu, ce nu, nu este seama, o pierdere, este pentru o pierdere, că numărul de contracte și anul trecut și anul ăsta a rămas undeva 207.763 în 2021 contracte individuale de muncă active, 209.000 aproape în 2022, mai multe. Cu 1.000 și ceva, 1.500 de contracte. Deci nu avem o scădere. Ei se regăsesc în aceeași zonă, chiar dacă timpul parțial avem, să spunem, mai mult cu aproape 7.000. Cum a fost anul 2020? 2020? În ce sens? Anul pandemic. Cum l-ați trecut? Nu, ca toată lumea. Că bănuiesc că a fost totuși, din punct de vedere... S-au întâmplat multe modificări și în legislație și în actul de muncă. S-a muncit foarte mult de acasă. Cum a fost din punct de vedere al instrumentului de control? Deci vreau să vă spun că noi, inspectorii de muncă, am fost pe teren. În 2020, efectiv, am desfășurat activități de control pe teren. Inclusiv colegii mei de la SSM am fost și am fost în restaurante să vedem distanța dintre mese, dintre nu știu ce... Pur și simplu, partea pe care o făceam a fost lăsată deoparte în, să spunem așa... Dar asta nu era treaba dumneavoastră, distanța între mese. Era au avut niște reglementări, ca împreună cu poliția, să facem și noi determinări și atunci am fost. Am înțeles. Datorită faptului că activitatea economică cumva s-a dus în jos, a făcut și mulțumesc Dumnezeu că n-am avut niște evenimente foarte multe, pentru că lipsa, până la urmă, a inspectorului de muncă din zonele cu risc ar putea la un moment dat să conducă spre accidente de muncă. Și relaxarea care a fost, vreau să vă spun că s-a văzut în anii următori când numărul de evenimente a crescut. Accidentele de muncă, pentru că ați spus un pic mai devreme, ați rostit cele două cuvinte. Cum a fost, cum au fost? Ca o analiză a anilor 2022 comparativ cu 2021. Vreau să vă spun că eu aș face o analiză mai din urmă. Vă rog. Dacă în anul, 2000 aveam în jur de 600-700 de accidente grave, cum sunt încadrate? De toate. Pentru că era un alt act normativ, era legea 90/96, care vorbea de sancționarea și a salariatului. Ulterior, în 2006, a apărut un alt act normativ care, fiind european, având înglobată viziunea europeană, duce toate sancțiunile spre angajator care trebuie să se ocupe, care trebuie să facă, care răspunde și nu mai există nicio sancțiune contravențională pentru salariat. Nimic? Nicio sancțiune. Deci, conform acestui document, el trebuie să-și facă o politică de securitate corespunzătoare, să decide asupra măsurilor, să ia măsuri, să-l dea afară până la urmă urmei, să-l echipeze, să se asigure că este echipat și așa mai departe.
Și dacă angajatul vine 2000, puțin la muncă și nu-l prinzi, ce faci? Păi are două variante. Cade. Ori nu-l prinde și atunci, dacă într-adevăr există dovezi ale faptului că nu l-a prins, că n-a avut cum să este exonerat, dar dacă lucrează într-o echipă, cum de altfel se întâmplă... Nu, dacă vezi și îl lași, într-adevăr, e vina ta, problemă. E culpa ta. Am întrerupt, vă rog. Chiar frumos, și legea spune că nu este accident de muncă dacă se produce din culpa exclusivă a victimei și dacă se poate demonstra treaba asta. Începând cu 2006, brusc numărul de evenimente au scăzut la 200. Adică a apărut o chestie în care angajatorii s-au speriat că, spunând câte evenimente sunt, vor avea niște neplăceri. Au ascuns evenimentele? Probabil că da. Uh-huh. Pentru că nu bănuiesc că au scăzut brusc numărul de evenimente. Și după aceea au început să crească. Ușor, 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 ușor. Am încercat să-i convingem că trebuie să le spună. Viața și i-a convins că în momentul când a ascuns un eveniment există riscul ca la un moment dat acea, să zicem, situație de compromis între angajat și angajator se strică. Nu mai e mulțumit omul, îi mai spune un vecin, băi, mai du-te mă, mai cere lui ăla ceva, că nu e regulă. Înțelegeți? Și au început să crească, 400, nu știu ce. Vreau să vă spun că în 2021, deci în 2018 aveam 400, 450, 2019, 433, 2020, 436, 2021, 522 de evenimente în 2022. Aproape de 2000. Da. Ați putea să spuneți, domne, 522 de evenimente sunt multe. Acum știți ce se întâmplă din astea 522? Vreau să vă spun că doar 60% sunt accidente cu incapacitate temporară de muncă, deci accidente de muncă, 40%, 4 ori 5, aproape 200, 170, 180, sunt accidente ușoare sau accidente în afară muncii. Adică deja angajatorul, să presupunem, vine la muncă, îi se face rău, îl anunță. Vine la muncă, se împiedică de prag ușii, cade în genunchi, îl anunță. Se julește. Adică am încercat să le spunem că transparența trebuie să fie totală din partea lui 1. 2. Faci o cercetare care, pe de o parte, ce va confirma? Mă iertați, anunții temeul că s-a julit angajatul, adică... Da. Pentru că spune, domnule, șeful, n-am nimic, lasă-mă în pace, că uite, nu mă doare nimic. Există și această posibilitate, însă, nu vorbesc neapărat de o julitură minoră, implicat într-un accident rutier. Am avut situații în care, după o lună de zile, omul s-a dus la un medic și a spus, domnule, eu datorită șocului de atunci am vertijuri și așa mai departe. Adică am încercat să-i convingem de faptul că e bine să se aplece asupra oricărui eveniment. Un eveniment este ceva care nu generează incapacitate temporară de muncă mai mare de 3 zile. Adică se duce, de regulă, îl ia, vine ambulanța. Nu neapărat o julitură, dar dacă a venit ambulanța la tine, e o problemă. Se cheamă că e o problemă. Și atunci e bine să te apleci, să faci o cercetare, cercetarea să ajungă la inspectorat, să primești un aviz care confirmă ce? Că ai făcut-o, că e corectă cercetarea respectivă. Omul va fi și el la rândul lui mulțumit că angajatorul este interesat de soarta lui. De asemenea, în momentul când se întâmplă un eveniment, să vedem, e necesară o verificare medicală ulterioară după evenimentul respectiv? Da. Și atunci închidem cumva cercul ăsta. Acum, e un lucru bun și cred că mergem înspre mai bine. Angajatorii să spună câte accidente, câte evenimente au. Să spuneți că 60% sunt cu incapacitate temporară de muncă. Adică, da, vorbesc de 3 zile, de 4 zile, de 5 zile. Și aici am un comentariu. Începând cu anii trecuți, 3-4 ani, am analizat numărul de zile de spitalizare. Numărul ăsta de zile scade. Nu am accidente care să semne spitalizare de 50, 70, 100 de zile și așa mai departe. Dumnezeu. Nu, vorbim de spitalizare de 3 zile, de 5 Bine, zile. De... Nici 3 zile nu e confortabil, evident. Știu. Dar ne uităm și la natura evenimentelor. Întorsă. 10 zile. În ce domeniu sunt? Din păcate am câteva domenii de activitate. Reparații navale, operare portoară, construcții. Deci 60% din numărul de evenimente se produc aici. Protecție și pază, la cei de la protecție și pază urmează pe locul 4 și după aceea restul. Acum, dacă vorbim de numărul de accidente mortale, anul acesta, să știți că dacă vorbim de accidente mortale, ele sunt undeva relativ la fel. 51 am avut anul acesta, 49 au fost anul trecut și cam trendul ăsta este an de an. Ce este curios la accidentele mortale, deci am avut din astea, de fapt, 47, 4 colective. Colective înseamnă când sunt 3 persoane
implicate în situația respectivă au fost de circulație. Adică nu s-au soldat cu decesul vreuneia dintre persoane, dar au fost 3 persoane implicate în evenimentele rutiere respective. Din cele 47 de accidente mortale, 17 au fost de muncă, din care 2 iarăși sunt accidente de circulație și restul au fost accidente mortale în afara muncii. Deci 64% accidente mortale în afara muncii, 36% accidente de muncă. Și vreau să vă spun că situația asta n-a fost numai anul ăsta, și anul trecut, și acum 2 ani, și acum 3 ani. Deci dacă noi acum 10 ani de zile aveam o situație în care accidentele mortale erau 90% și accidentele în afara muncii erau 10%, situația asta s-a schimbat. Persoane care vin la muncă, care sunt verificate din punct de vedere medical și la un moment dat, fără, eu știu, ca ceva de acolo să genereze starea respectivă, li se agravează starea de sănătate. Vorbim de AVC-uri, infarcturi miocardice și așa mai departe. Vorbim de o... Vă dau exemple. Stătea pe bancă, deși de dimineață a fost văzut venind voios, vesel, nu știu ce. La muncă, da. Da, servea masa, a căzut, a venit ambulanța, l-a luat, a decedat. Comoții cerebrale. Din păcate, sunt situații se poate întâmpla, da, care dacă se întâmplă la muncă le cercetăm, dar caracterul lor, pentru că un accident de muncă este o vătămare violentă care se întâmplă în timpul procesului de muncă și generează decesul, și dacă raportul medico-legal de necropsie confirmă sau infirmă vătămarea violentă, mai bine zis, vorbim de accident în afara muncii. Acum, nu suntem indiferenți. Stăm de vorbă cu angajatorii, stăm de vorbă cu medicii de medicina muncii, pentru că o verificare medicală mai atentă, un semnal care vine de la medicul de medicina muncii, îi atenționăm pe angajator să stea de vorbă cu salariații prin serviciile lor de resort, astfel încât orice fel de informație pe care o au despre starea de sănătate să o conducă undeva spre o verificare medicală. Vorbim de echiparea corespunzătoare, pentru că frigul pentru anumite persoane care sunt bolnave ar putea să genereze anumite afecțiuni sau escaladarea afecțiunilor respective. Dar este o situație care, din păcate, e un trend cu care ne-am confruntat, să spunem, în ultimii 4-5 ani de zile. Toate eforturile pe care le-am făcut în zona asta de verificare tehnică, schiala să fie bună, să nu faci aia, să te urci, să ai centură și așa mai departe, ne-au făcut nu neapărat să nu luăm în seamă partea de sănătate, dar poate să nu-i dăm aceeași importanță nici noi foarte mai mult, securitatea, nici angajatori. Înțeleg, da. Înțelegeți? Adică tentația a fost de a vedea macaraua, piesa care produce vătămare violentă. Foarte mare acolo, într-adevăr. Acolo. Dar ne-am dat seama că inclusiv trebuie să muncim și să acordăm atenție și pe partea asta de sănătate, care este foarte importantă. Și mă bucur că angajatorii au înțeles lucrul ăsta. Dacă acum 10 ani aveam decât vreo 3 sau 4 medici de medicina muncii, acum la Constanța avem destui medici de medicina muncii, care ce fac? Apreciază riscurile, le pun în balanță funcție de starea de sănătate și apreciază dacă om poate să își desfășoare activitatea în zona respectivă și pe funcția respectivă și să primească sarcini corespunzătoare. Și ăsta e mesajul. O verificare medicală corespunzătoare îl absolvă, să zicem, pe angajator de culpa de a-i fi repartizat sarcini unui om fără ca el să poată să fie apt sau să aibă capacitate, inclusiv din punct de vedere medical. Cu o condiție, ca acea examinare medicală să fie făcută temeinic. În principiu, da. Că nu, dacă mergi și te întreabă, te doare ceva, nu, bine, ești bun, noapte muncă. Corect. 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 Vedeți, iarăși ne întoarcem la seriozitate și la... Să ne facem treaba unde suntem. Da. Dar asta vreau să vă spun că am văzut servicii medicale foarte bine organizate. Da, de acord. Și sigur. Nu vreau să le spun numele, dar să pleacă. Vine, îi ia tensiunea, nu știu ce. Pentru că răspund ei în cazul în care se întâmplă ceva. Corect. Și vine poliția și anchetează. Corect. Dar cum i-ai dat aici din Corect. Moment ce omul s-a întâmplat ceva cu el? Păi... Exact, și atunci îl trimit, te duci, îți faci o verificare, iei tratament, dacă tratamentul și răspunzi bine, se cheamă că poți, dacă nu îți schimbi locul și de muncă. Și e supraveghere inclusiv la locul de muncă. Omul respectiv are o problemă. Da. Atenție cu el. Da. Dacă dă semne, anunțați-ne. Am militat pentru ca să existe persoane care să acorde primul ajutor, astfel încât în momentul când se întâmplă un eveniment să fie așa, în măsură să-l acorde. Da. Acum vreau să vă spun că stăteam de vorbă cu cineva de la o clinică medicală care face acest gen de activitate, în sensul că școlarizează, instruiește. Da.
Și mi-a spus omul foarte sincer că tot ce au înțeles oamenii care acordă primul ajutor după ce trec de instruire este să nu-l mai acorde. Nu pentru că realizează importanța acestui lucru. Acum, primul ajutor nu trebuie să fie o chestie, ați văzut ca în filme, scoți pixul, îi bagi în gât omului, să nu știu ce. Omul trebuie să fie conștient și să știe niște lucruri ABC. Dacă a căzut, nu-l întorci, îl pui pe ceva tare, nu, aia, îi legi garou deasupra de rănii. Întâmplă, da. Deci nu trebuie să intre niște, îi faci o operație pe cor deschis ca să nu știu ce. Nu, în amănunte medicale. Amănunte medicale, de finețe, da, sigur că da. Piața muncii din Constanța și nu numai a fost inundată în ultimii 2, poate maximum 3 ani de muncitori care vin din niște țări exotice. Îi vedem, sunt cam peste tot. Sunt convins că ați trecut în control pe la categorică, da, angajatori. Ați constatat anumite probleme în relația angajator-angajat cu acest tip de, de muncitor? Vreau să spun că probleme sunt, ca peste tot. Vorbim de două categorii de persoane, cei care vin din spațiul comunitar și atunci regulile sunt mai simple pentru ei și ceilalți care vin din afară. E, aici lucrurile sunt permis de ședere, IGI, care are și el o responsabilitate. Avem sesizări, avem acțiuni comune cu cei de la poliție care au semnale și atunci mergem și depistăm. Eu știu, chiar am depistat acum vreo 2 săptămâni niște cetățeni turci care lucrau în condiții care nu erau corespunzătoare în sensul întocmirii formelor de angajare. Dar sunt și angajatori care sunt serioși. Adică în momentul când aduci un anumit contingent de persoane, e clar că trebuie să te preocupe și partea de angajare, dar probabil și restul de condiții de muncă pe care trebuie să îi le asiguri omului, pentru că sunt conștienți de faptul că au o forță de muncă pe care dacă e și corect plătită și eu știu, îi se asigură și alte condiții, ea poate să facă ceea ce își dorește de fapt angajatorul, să astupe golul pe care îl are până la urmă urmei în activitatea pe care o desfășoară. Sigur, poate să astupe golul și cu români, da, asta e o altă discuție. E o altă discuție aceasta și intrăm într-un alt domeniu, în munca propriu-zisă. Corect. Problemele pe care le avem sunt legate de modul în care putem să discutăm cu ei. Cel puțin la... Apropo, că vă întrerup și vă rog să mă iertați. Cel care semnează Sri Lankezul, să vă dau un exemplu, un contract individual de muncă, că bănuiesc că îl semnează și este înregistrat la dumneavoastră, știe ce semnează? În principiu, asta este și pe SSM, e aceeași problemă. Pe noi ne interesează ca să știe ce semnează, să aibă cunoștință de ceea ce semnează. Acum, din păcate, legislația nu prevede că, eu știu, contractul se face în engleză și română. În Sri Lankeză, engleză și română. Exact. Ca să nu mai vorbesc de, nu știu ce, dialect hindi. Da. Deci, sunt persoane care sunt traducători și aici e o discuție. Trebuie să fie traducător autorizat. Dacă vii cu această chestiune care nu e prinsă în lege, îi creezi un disconfort angajatorului. E o problemă, pentru că unde îl găsește? Pe traducătorul respectiv și așa mai departe. Ați întâlnit probleme mari acolo unde sunt angajați, așa cum spuneam, oameni care vin din spațiul extracomunitar? În principiu, în momentul când au venit să facă sesizări, au venit cu persoane, cu traducătorii după ei, ca să și am întrebat, îți traduce ce, ești de acord cu ceea ce spune omul respectiv, adică să ne asigurăm că cel puțin în problemele astea care sunt arzătoare, ca să spun, ceea ce solicită este real. După aceea, în rest, ei de regulă vin cu translatorul lor, semnează niște documente. Ce reclamă? Cel mai mult? Tot așa, condițiile de muncă, neplata salariilor. Da. De exemplu, cam câți au fost până acum? Au fost foarte mulți cetățeni străini, nu am avut probleme cu ei. Extracomunitar, repet că... Da, nu, de regulă au venit la firmele mari.
la șantierul naval, la firme mari serioase, unde nu s-a pus problema asta. Am avut o problemă în construcții cu niște cetățeni turci care la un moment dat au lucrat undeva, n-au mai vrut să lucreze de acolo, permisul de ședere era pe o anumită perioadă de timp și atunci s-au gândit ei să facă o chestie, s-au dus la un alt angajator, domne, ce zici? Hai, fie, ăla a realizat că și ăștia sunt în culpă, a, nu le-a făcut contract, adică a fost o bolibășeală de aia care, știți, că ca, da, eu o să te păcălesc pe tine, tu pe mine, și s-au păcălit unul pe altul, ăla a luat amendă. Ăștia au plecat în Turcia lor săragii. De-a lungul timpului am mai citit și eu prin presa diverse știri, într-adevăr izolate, cu privire la un fenomen care se numea sclavie. Oameni care erau sclavi, practic, pe plantația cuiva. Ați mai întâlnit așa ceva? Știu că au fost câteva situații în județ, repet, izolate. Da, cu nu știu ce, pe la ferme de animale. Ferme de animale, da, de regulă, da, pe acolo se întâmplă, pe la stâne, pe unde mai sunt, mă rog. Ați mai întâlnit sau mai există? Avem, disponibilitatea noastră este totală. Orice fel de informație mergem. Chiar și anul trecut am mai avut niște situații în care la nu știu ce zone ni s-au transmis că ar fi niște persoane care nu știu ce activități desfășoară pe acolo. S-au dus colegii. Nu au constatat. Nu au constatat aspecte de genul ăsta. Era interesant că nici eu n-am mai auzit în ultima perioadă, însă nu știam dacă au fost la dumneavoastră în evidență. Nu, am avut informații că X, nu știu ce face, drece, s-au dus împreună cu poliția ca să poată să... Că și asta este o problemă. Noi nu putem să... trebuie să identificăm persoana în cauză, dar dacă refuză să se legitimeze, nu avem pârghii legale ca să o obligăm. Și atunci facem controle cu jandarmii, cu poliția, astfel încât să putem să avem acces la niște informații. Mai e o problemă legată de proprietatea privată, unde nici poliția nu are acces. Nu intri. Da. Nu intri. Adică au fost situații în care ne-am dus la o construcție și... Stați acolo că... Asta e proprietatea privată. Am vorbit cu poliția, cu jandarmii, au zis, bă, oameni buni, dacă... face unul un pas, o jumătate de metru în afară, ăla e. Care este marja minimă și maxim în care un inspector, la dumneavoastră, poate să jongleze cu amenda? Oricare. Deci, care e minimul? Deci, de exemplu, la SSM vorbesc de amenzi de la 3.500 la 7.000, de la 5.000 la 10.000. El poate să dea 5.000, 5.500, 10.000. Sume considerabile. Bun, acum ordonanța 2 prevede că în 15 zile angajatorul plătește jumătate din minim. E considerabil. Adică oricât i-ar da el 79,5, el tot va plăti jumătate din 5.000, ca și la... Să spunem, pe relații de muncă, singura chestiune la munca fără forme legale, unde amenda e de la 10.000 la 20.000. De persoană, în cazul în care ai 3, sunt 30.000. Da, da. Deci trebuie să știe că nu e de joacă. Nu e de joacă, e o problemă. E o problemă. Iar la munca la gri spuneați că este 20 sau tot așa? Nu mai rețin. Nu știu 20 este de în momentul ăsta sancțiunea contravențională, dar tot așa e sancționabilă, e mare, dar... Oricum și dacă să presupunem că mergem pe limita minimă 2.500 de lei despre care a spus că ar fi, dacă o împărțim la 2, astăzi nu mai e o bagatelă să plătești nici banii aceștia pentru un angajator. De aceea este mai bine să fii în regulă. Cu documentele decât mă uit să plătești... la cei care vin și la un moment dat nu prea ies cu zâmbetul pe buze, oricât de mic ar fi să încep sancțiunea contravențională. Și atunci, într-adevăr, sfatul dumneavoastră este unul corect. Să respecte legea. Inspectorii de muncă nu sunt răutăcioși, nu vor ce spunea să caute doar de dragul. Și dacă e unul care e răutăcios, să știe că există un șef al acelui răutăcios care este tot timpul dispus să asculte și să corecteze situația. Categoric că da. Important. Categoric că da. Că există o solidaritate între șef și angajați în mai multe instituții și spui, mă, dacă angajatul, inspectorul, comisarul de control, cum s-o numi el, e mai răutăcios cu mine, înseamnă că șeful trebuie să știe și n-are rost să mă duc la el, că e să mână în mână. Da, nu. Eu... Trebuie să știe că nu e așa. Nu e așa, nu există. I-am rugat pe colegii mei, îi sprijin, niciodată nu o să vorbesc urât de vreunul dintre colegii mei. Nu se pune pe, eu știu, considerentul că mi-a spus X, Y, oricât de credibil ar fi, fără o dovadă, nu-i voi face niciun reproș nimănui niciodată. Dar și știu colegii mei că în momentul în care
reproșul este unul care este fondat, nu există nicio scăpare. Cum ați început anul acesta din punct de vedere al activității? E mai intens ca 2021, de pildă? Nu aș putea sau să spun. Sau e cam în aceleași coordonate normale? Vreau să vă spun că noi ne facem, cel puțin în luna ianuarie, o anumită strategie. Un, aveți plan, un plan anual de control? Categorică, da. Spre exemplu, plecăm de la niște indicatori pe care și noi avem, toată lumea de controle da, și așa are, mai da, departe. Da, da. Și atunci sunt trecute în revistă unitățile unde, să zicem că sunt semnale, că, să zicem, sunt accidente și așa mai departe, sau pe partea stradală, și ne facem niște planuri anuale de control. Sunt aprobate și începem să facem. Ce parte aprobă? Inspectorul șef. Dar categoric am posibilitatea să verific fiecare firmă, că știu eu, că nu știe. Vă dați seama, la 20 ori 2.000-3.000 de controle e un SF. Sunt șef de servicii și așa mai departe. Problema este că sunt activități care sunt diferite. Dacă aici, în funcție de accidente, îmi fac strategia și controlele pe SSM, pe partea cealaltă vorbesc de probleme pe care le-am avut în controlele trecute, vorbim de campanii pe care ne gândim să le facem la anumite intervale de timp în anumite zone. Clar că litoralul nu va lipsi din meniu nici în vara aceasta. Asta ca să... E absolut normal. Da. Din păcate, este evident că numărul de angajați pe care îl aveți acum nu vă permite să acoperiți toată aria care ar trebui să fie acoperită. Da. Cam care este frecvența controlelor? Vreau să vă spun e unul că... pe lună, două pe lună, unul pe săptămână, unul la două luni. Cei de la muncă nedeclarată fac săracii câte 20 pe lună. Deci și gândiți-vă... E un cam unul pe zi. Da, în condițiile în care merg doi, se cheamă că fac două pe zi. Pentru că vorbim de unul care face... Am avut 959 de controle, să zicem că vorbim de concediu o lună jumătate, 10 luni. 10 luni înseamnă 95 de controle împărțit la 6, înseamnă 10 ori 6, 60... 15, 16. Deci cam asta este media lor, așa, grosomodo. 16 cu 32, deci se mișcă. În condițiile în care au și petiții, au avut vreo 150 sau 200 de petiții pe care trebuie să le rezolve. Pe partea asta de SSM, la fel trebuie să facă 12-13 controle pe lună, vorbim de accidente, vorbim de 500 de evenimente care au fost avizate anul trecut. Asta înseamnă că trebuie să iei un dosar cu 150 de file, să te uiți la fiecare filă, e corectă, nu e corectă, îl respingi înapoi. Din 500, cred că 200 au fost respinse înapoi ca fiind neconforme, deci înseamnă 700. Mai vorbim de accidente mortale unde trebuie să te duci, să faci reconstituire, să stai 10-15 zile, să faci expertiză, să soliciți expertului, să analizezi expertiza, să le pui cap la cap, să stabilești împrejurările în care s-a produs evenimentul, pentru că în funcție de împrejurările respective poți să stabilești mai departe, au fost reglementări de securitate încălcate. Pentru că dacă vorbim, noi nu vorbim de culpă neapărat, vorbim de nerespectarea unor reglementări, dar procurorul, poliția le traduce la culpe. Sigur, adică Dumnezeule mare, ne ascunde după deget acum că noi suntem... Nu, plus că codul penal stabilește că neluarea sau nerespectarea vreuneia dintre măsurile de securitate, sănătate, muncă, dat că se creează un pericol iminent de accidentare, este infracțiune. Acum vă dau un exemplu. Pe o placă stau niște muncitori și nu știu ce fac ei pe acolo. Se apropie unul de margine și cade. Lipsa balustradelor de protecție, a protecției colective, a centurii de siguranță și mai departe, orice om ar putea să spună, dom'le, era un pericol iminent acolo, adică oricât ai vrea să spui că, dom'le, eu știi că nu există. Și atunci vorbim inclusiv de răspunderea penală a persoanei în cauză și atunci inspectorul este foarte, trebuie să fie foarte atent la lucrurile pe care le scrie, trebuie să ia declarații, declarațiile să fie în concordanță cu constatările pe care le face, astfel încât să aibă o apreciere justă. Pentru că, până la urmă, urmei, și omul are avocați, ar putea să fie nemulțumit, victima e nemulțumită, ar putea să aibă avocat și așa mai departe. Inclusiv amenziile pot fi contestate în instanță. Categoric că da. Bănesc că aveți. Vreau să vă spun că chiar am vorbit cu jurista mea apropo de sancțiuni contravenționale. Mi-am scris pe undeva pe aici, doar 7% sunt contestate. Oho. Din, vreau să vă spun că... Foarte puțin. Din...
618 și cu 66, 70, aproape 700, doar 700, 7% sunt contestate, deci din 749 sunt contestate la relații de muncă și din 300, 579 din 600, doar 3% la SSM. Dacă le adunăm 10%, dacă... 10% din total. 600 și cu 1300 e un lucru... Nu, e foarte bine. E foarte bine. Adică în momentul în care te duci și constați niște fapte și ele sunt scrise în asta mod înseamnă corect, că documentul de control este făcut cum trebuie. Așa și nu ai ce să-i faci. Nu ai ce să-i faci. Acum, într-adevăr, se contestă pentru că... E drept omului să conteste. Ca corect. Să lămurim această chestiune. Da. Chiar dacă ar putea să pară contestația incorrectă, nu e dreptul omului, fără să spun eu, reală. Dacă sunt la prima abatere, dacă eu consider că fapta mea nu e atât de gravă și consider că acel inspector nu o vede cum o văd eu pot să contest acea... Sunt situații în care chiar angajatorul, prin avocat, solicită transformarea în avertisment. Da, da. Dacă ești la prima abatere, dacă exact, știu și eu. Da, și da, dacă judecătorul transformă, e corect. Nu îi se poate imputa inspectorului de muncă, nu, dar oricum, eu știu ceva că a greșit. Este foarte mic de contestație. Este mic, da. Asta înseamnă că, repet, actul de control este întocmit corespunzător și oamenii își dau seama că nu are sens să... Că eu mă bucur. Sunt și bani aruncați pe geam până la urmă. Da, și asta le spun și colegilor mei. Nu suntem sau nu să fim iubiți la maxim. Trebuie să fim respectați și atât. Corect. Atât. Să fim serioși. Atitudinea noastră să fie una foarte serioasă. Foarte importantă. Și așa cum spuneam, să fie umană, omenească. Da. Am venit om la om să stăm de vorbă și să vedem... Exact. Să vedem dacă, dacă legea exact se respectă. Dacă exact nu se respectă, să vedem ce variante sunt. Grav. Da. Ne comportăm ca atare. Dacă însă pot fi corectate cele pe care le constatăm, se poate face și pe cale amiabilă. Eu tot timpul am considerat că rolul instrumentului de control este mai întâi de a preveni, de a îndruma și abia după aceea, după ce vezi că n-ai cu cine să te înțelegi, să da, adopți măsura coercitivă. Ceea ce vă doresc să faceți, așa cum ați făcut și până acum și de acum încolo. Și să aveți un an cu cât mai puține evenimente. Doamne ajută! Și noi vrem lucrul ăsta. Și oamenii să înțeleagă, și angajatorul și angajatul, ce drepturi, ce obligații au și să vină cât mai puțin la dumneavoastră, pentru că au înțeles ce au de făcut. Corect. În viața așa de zi cu zi. Oricând îi așteptăm, le stăm la dispoziție. Orice sfat putem să-l dăm, îl dăm, încercând să facem întâlniri pe unde putem să le facem și sunt bineveniți toți cei care vor să vină și să întrebe și apoi să ne vedem cu bine. Mulțumesc pentru prezența în emisiune, succes! Doamne, vă doresc ajută în continuare, atât pentru astăzi, ne revedem săptămâna viitoare. Până atunci, cele rele să se spele, cele bune să se adune. Doamne ajută!